iert. Dumnezeu să-l ierte. Ascultăm Sfânta Evanghelie, din Sfânta Evanghelie, cea de la Matei, citim. Să luăm aminte, în vremea aceea cei 11 ucenici au mers în Galileea, la munetele unde le-a poruncit lor, înedoiseră. Dar apropiindu-se Iisus, le-a vorbit lor zicând, mergând învățați toate neamurile, botezindu-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățindu-le să păzească toate câte v-am poruncit vouă. La sfârșitul veacului, amin. Și odihna adormit robului tău, veți înălțem împreună și părintelui tău, celui fără de început, și prea sfântului și bunului și de viață, făcătorului tău, totdeauna, acum și pururia, și în vecii vecilor. Toți și fălui veșnică, pomenire. Așeze pe dânsul unde toți drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu. Sfântuiește mirea, viața și odihna dormitului robului tău, Ionuț. Hristoase Dumnezeul nostru și ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veci. Stăniți și împovărați, eu vă voi odihni pe voi. Luați jugul meu asupra voastră și vă învățați de la mine că sunt blând și scumerit cu inima și veți afla odihnă sufletelor voastre. Și sarcina mea este ușoară. Vecin. Da, sigur. Am cunoscut, a fost un copil foarte bun și așa respectos cu noi, cu vecinii. Bună ziua, bună dimineața. Dacă s-a dus încolo, dacă a venit în coașă, el asta o știu să ne spună. Și a fost soarta lui.
Așa au fost vremurile sărașii, bieții copii, că nu au avut bani. Și uite că s-au dus să-l înghețuit, de 9-10 și eu știu câte ori fi fost în mașină. Dar pe ceilalți cunoșteați? Că sunt majoritatea de aici, din sat. Nu, din sat, eu din sat, numai de vinită aici în sat. Și nu cunoaștem de ăștia tineri. Tot copii buni, na. Uite că au fost și care au lucrat. Ăsta de aici, din vale. Copilul ăsta, cei mai l-ați fost aici? Nu, în vale aici. Îi, iară. Și șoferul e tot de acolo din vale, am înțeles. Nu? Șoferul e pe valea alaltă. Și șoferul tânăr și el, 21 de ani. Da, da, tânăr sărac. Păi ai luat pe da. Ana. Ce ziceți de tragedia asta din sat? O tragedie cred că nu mai exista niciodată, deci nu știu. Vecinul nostru, îl cunosc de mic și pe băiatul de la vale, pe restul nu prea, că eu stau în Lipova, părinți să stau aici. Dar o tragedie de nedescris care au fost. Cei mai mulți erau tineri, căsătoriți, tineri, aveau da. Copii. S-au dus pentru niște bani, că asta e situația în România, nu să te duci să lucrezi și pentru 50 de lei, încă cât era de fericit că tanti ne-a spus când o pleca că se duce să lucreze pentru 50 de lei să aibă bani. Ionuț? Ionuț, da. Și toți, că este care au lucrat la Takata, numai na. S-au dus pentru un ban și la asta este. Ionuț mai avea o soră. Mai are două surori și un frate. Și un frate. Patru la părinți. Da, patru. El era cel mai mic, cel mai mic. Braț. Că s-a dus, că noi nici vecini așa. Văd că o fată de braț, că s-a dus. Zic, unde ți-a dus, Ionuț? Și mă duc să o duc la o petrec până la cursă. Că... Era îndrăgostit? Îndrăgostit, da, de o fată. 24 de ani. Avea câte. Am așteptat nunta, nu? Eu vă spun că ultima seară a fost la noi, ultima zi. Și o adică muncit la noi. Da, o muncit la noi. Și îmi spunea mie, deși mâine mă duc într-altă parte. Eu zic, mai rămân la noi, că mai avem lucru. Nu că m-am găsit într-alul. Și s-a dus săracul, dar ne pare foarte rău că o muncit la noi și la noi și la toți. O muncit pe bani și cu ajutorul noi și noi am dat lui și el ne-a ajutat. Și ne pare foarte rău. Și soțul meu plânge de numai așa, că soțul meu o țără bolnav și el atâta l-a ascultat, cum a spus el, așa a făcut. Deși dumneavoastră îl cunoșteați pe Ionuț când era mic? Dar cum, că aici, ia că aici stau și eu. Nici aici vecini, aici au crescut lângă mine. Și ceilalți, majoritatea care au murit, tot așa, de vârsta lui Ionuț. Tot așa, nu văd mai departe, dar cu ăsta am umblat mai mult, cu ăsta am bărănit. Părinții lui, avem bine, ne avem bine cu ei și... Ne înțelegem foarte bine, ne-am înțeles și ne pare foarte rău după el. Implicate și autoritățile județene mai mult, pentru că e un eveniment care nu ar trebui să lăsăm să treacă chiar atât de ușor. Deci chiar o să vin în zilele următoare să le cer parlamentarilor arădeni să vină cu o inițiativă legislativă în Parlament pentru restricționarea traficului greu în weekend, exact cum se întâmplă în Ungaria, în Austria, Germania și așa mai departe. Credeți că putea fi evitată tragedia asta? Nu pot să mă pronunț. Nu pot. Probabil, dacă era restricționat traficul greu, probabil că nu s-ar fi întâmplat ceea ce s-a întâmplat. De lei, bani care le erau însă suficient, spuneau ei, pentru că niciodată nu vroiau foarte mult. Vroiau doar să muncească, iar această zi de muncă le-a dus sfârșit.
siderurgiști. Are legătură. Nu, dar pe vremea dumneavoastră erau...